Bine este cuvântată împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfântului Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în prezența Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru Sfântul Părinte Papa Leon, pentru Preasfințitul Părinte Arhiepiscop Claudiu, pentru Preasfințitul Episcopul Cristian și pentru cinstita preoțime, pentru Hristos, diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru autoritățile și oștirea țării noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru țara noastră, satul acesta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc între ele, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru bună liniștea aerului și pentru înmulțirea roadelor pământului și pentru timpul de pace, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru cei ce călătoresc, pentru cei bolnavi, pentru cei care trudesc și pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru ca să fim mântuiți din toate cazuri, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și răzăște, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru ea sfânta, curata, pentru ea binecuvântata, mărita Doamne noastră de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții pomenindu-o, pe noi și pe altul și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne, Că ție ți se cuvine toată mărirea, cinstia și închinarea Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cerurile spun mărirea lui Dumnezeu și pacea mâinilor lui o vestește tăria. Ziua zilei spune cuvânt și noaptea nopții vestește știința. Pentru rugăciunile
totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile născătoarei de Dumnezeu, Mântuitorule, mântuiește-ne pe noi. A ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Auză-te, Domnul, în ziua necazului, scutească-se numele Dumnezeului lui Iacov. Trimite ție ajutor dintr-un cel sfânt și din Sion să te sprijinească pe tine. Mântuiește-ne pe noi, Mângâietorule bune, pe noi care cântăm ție. Aleluia! Omenească toată jertfa ta și arderea de tot a ta să fie bine primită. Mântuiește-ne pe noi, Mângâietorule bune, pe noi care cântăm ție. Aleluia! Mărire Tatălui și Fiului și Spiritului Sfânt, și acum și totdeauna, și în vecii vecilor. Amin. Născut Fiule și Iubirea lui Dumnezeu, și la cei fără de moarte, și ai primit de Dumnezeu noastră, atât Sfântă, Sfântă Dumnezeu, și Dumnezeu Maria, destimată în cuvântul și răspunsul de Hristos, Dumnezeule, cu moarte de moarte păcat, nu ultimii Sfânți al Trei, i-a mărit de Dumnezeu, și Iisus Sfânt, ești de Dumnezeu. Pe bune și viitor de oameni, Dumnezeu și ținurile să lăsăm Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, într-o puterea Ta se va înveseli legere și de mântuirea Ta se va bucura parte. Opta inimii lui ai prins-o și de dorința buzelor nu l-ai lipsit, că l-ai prevenit cu binecuvântări de bunătăți, cu sante capului cu lună de piatră scumpă. Viața a cerut de la tine și ai dat lungime de zile în veacul veacului. Bine ești cuvântat, Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce pe prea înțelepedescare ai arătat, trimițându-le pe Spiritul cel Sfânt, și prin cea lumea o ai vânat, iubitorule de oameni, Doamne, mărire ție.
înfățișează moștenirea Ta. Către Tine, Doamne, am strigat, Dumnezeul meu, ia aminte. Înțelepciune. Din epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, altă dată erați întuneric, iar acum sunteți lumină cu Domnul, umblați ca fii ai luminii, pentru că roada luminii e în orice bunătate, dreptate și adevăr, încercând ce este bine plăcut Domnului, și nu fiți părtași la faptele cele fără de roada întunericului, ci mai degrabă o sândiți-le pe față, că cele ce se fac într-o ascuns, de ei rușine este ale și grăi, iar tot ce este de față se descoperă prin lumină, că tot ceea ce este descoperit, lumină este. Pentru aceea se zice, deșteaptă-te cel ce dorm și te scoală din morți și te va lumina Hristos. Deci luați seama cu grijă cum umblați, nu ca niște neînțelepți și cu cei înțelepți, răscumpărând vremea, că zilele rele sunt. Drept aceea nu fiți fără de minte, ci înțelegeți care este voia Domnului. Și nu vă bătați de vin în care este pierzare, ci vă umpreți de Spirit Sfânt. Vorbiți între voi cu psalmi și laude și în cântări spirituale, lăudând și cântând Domnului în inimile voastre. Pace și Hristorule. Și Spiritului Tău, aleluia, aleluia, aleluia. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta, nu mă lepăda pe mine de la fața Ta și Spiritul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Spiritului Tău. La citirea Sfintei Evanghelii, de la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei. Mărire Ție, Doamne, mărire Ție. Să luăm aminte, zisa Domnul, vedeți să nu disprețuiți pe vreunul dintre aceștia mici, că zic vouă că îngeri doar în ceruri pururea văd fața Tatălui meu, care este în ceruri, căci Fiul omului a venit să caute și să mântuiască pe cel pierdut. Ce mi se pare? Dacă un om ar avea 100 de oi și una dintre ele s-a rătăcit, nu va lăsa oare mulți pe cele 99 și ducându-se va căuta pe cea rătăcită? Și dacă s-ar întâmpla să o găsească, adevărat zic vouă că se bucură de ea mai mult decât de cele 99 care nu s-au rătăcit. Astfel nu este voia înaintea Tatălui vostru, cel din ceruri, ca să fie ale vreunul dintre aceștia mici. Dacă îți va greși fratele tău, mergi, mustră pe el, între tine și el singur, și dacă te va asculta, ai câștigat pe fratele tău, iar de nu te va asculta, ia cu tine încă unul sau doi, ca din gura 2 sau 3 martori să se statornicească tot cuvântul, iar dacă nu-i va asculta pe ei, spune-l bisericii, iar dacă nu va asculta nici de biserică, să-ți fie ție ca un păgân și vameș. Adevărat grăiesc vouă, oricât te veți lega pe pământ, vor fi legate și în cer, și oricât te veți deslega pe pământ, vor fi deslegate și în cer. Iarăși grăiesc vouă că dacă 2 dintre voi se vor învoi pe pământ în privința unui lucru pe care îl vor cere, se va da lor de către Tatăl meu, care este în ceruri, că unde sunt 2 sau 3, adunați în numele meu. Acolo sunt și eu, în mijlocul lor. Mărire Ție, Doamne, mărire Ție. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, amin. Preacucernice Părinte, Părinte, credincioși, ne aflăm în cea de-a doua zi a Marelui Praznic al Rusalilor. Iar în această zi, a doua după Rusalii, sărbătorim pe Spiritul Sfânt, sărbătorim întreaga Preasfântă Trăime. Știm cu toții că Spiritul Sfânt este cea de-a treia persoană a Preasfântului Trăimi. Nu intrăm în detalii teologice. Dacă
descende de la Tatăl și de la Fiul sau doar de la Fiul. Acestea sunt chestiuni teologice pe care le discută teologii la un for înalt, însă este important să înțelegem că Spiritul Sfânt este Dumnezeu și El este Cel care a fost promis și făgăduit de Fiul lui Dumnezeu, de Iisus Hristos, că va veni și nu îi va lăsa pe apostolii singuri. Am văzut ieri și am ascultat și Apostolul și Evanghelia praznicului și am văzut cum Spiritul Sfânt a venit peste Sfinții Săi ucenici și apostoli, s-a pogorât sub chipul limbilor ca de foc și ei au început să vorbească în mai multe limbi. Biserica a luat naștere din punct de vedere istoric și Spiritul Sfânt, sau mă rog, timpul Mântuitorului Iisus Hristos, am putea să spunem într-o anumită formă, s-a sfârșit, deși nu se sfârșește niciodată, ia locul cea de-a treia persoană a Sfintei Trăimi, Spiritul Sfânt. Știm cu toții că Dumnezeu Tatăl este Creatorul Universului, Iisus Hristos Fiul, Cuvântul lui Dumnezeu sau Logosul lui Dumnezeu este Mântuitorul, Răscumpărătorul întregii omeniri și Spiritul Sfânt este Sfințitorul, Cel care sfințește toate. Și am văzut atunci când am sfințit apa, unde fiecare dată îl invocăm pe Spiritul Sfânt să vină și să sfințească apa și mai apoi prin apă să sfințească toate. Și pe oameni, și animale, și obiectele, și tot ceea ce avem sacru în biserică. Bun, în ceea ce privește Evanghelia pe care am citit-o, astăzi sunt trecute două Evanghelii. Una de la Matei, pe care am citit-o, și alta de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan. Doar câteva lucruri despre Evanghelia de astăzi, pe care am citit-o. Spune Mântuitorul: vedeți să nu disprețuiți pe vreunul dintre aceștia mai mici, că zic două îngeri doar în cerul, pururea fața Tatălui meu care este în cerul. Putem să spunem că Iisus se referă la nu a avea grijă, să nu îi disprețuim și să nu să fim cu băgare de seamă în sensul de a avea grijă de cei mai mici. Dar de cei mai mici, de copii și, am putea să spunem, și de cei mai slabi de îngeri. Cei care nu-L cunosc pe Dumnezeu sau au anumite probleme de sănătate. Deci suntem și noi responsabili, fiecare dintre noi, cu cât cunoaștem mai mult, cu atâta suntem mai responsabili pentru ceilalți, în ceea ce privește ceea ce spunem sau ceea ce facem. Vedeți, dumneavoastră, atunci când tu vii la biserică, te rogi și altul nu vine la biserică și nu se roagă, are un motiv să spună, dacă tu ești la fel ca și el sau mai rău decât el, zice, de ce să mă rog? De ce să vin la biserică? Dacă și tu și voi, cei care mergeți, sunteți ca și noi, cei care nu avem nicio treabă cu biserica și cu Dumnezeu. De aceea, să avem grijă să nu smintim, să nu fim sminteală pentru ceilalți și, dacă putem, să fim exemple pozitive, exemple bune. În a doua zi de Rusalii, conform circularei trimisă de la Braște, întâiul stătător al bisericii noastre, pentru cele două episcopii, sau mai bine spus, Episcopia de Cluj-Gherbla și Arhiepiscopia de Alba Iulia și Făgăraș, doar pentru cele două, din câte știu eu, s-a trimis circulara, dar nu este cel mai important lucru pentru cine a fost trimis sau dacă sunt pentru toate bisericile sau nu. Mai important este faptul de a înțelege că s-a hotărât ca în această a doua zi de Rusalii, pe teritoriul bisericilor noastre, să îi sărbătorim și pe fericiții noștri episcopi martiri, pe care în calendare sunt trecuți mâine, în data de 2 iunie. De aceea este important să apelăm la ajutorul lor, să ne rugăm ca ei să mijlocească la Dumnezeu
Dar nu știu cât de mult suferim pentru că El se duce sau suferim pentru că rămânem fără acel suflet. Important este când suntem în viață să ne străduim să fim plăcuți lui Dumnezeu și mai puțin oamenilor. Cei din lumea sau lumea de astăzi, societatea, ne îndeamnă sau, mă rog, are anumite criterii ale ei care sunt mai mult formale. Totul merge să nu supăr pe cutare, să dau bine, să lucruri de genul acesta. Însă, înaintea lui Dumnezeu, acestea sunt egale cu zero. Și chiar din contră, pot să fie piedici în ceea ce privește viața spirituală. Dacă noi căutăm să plăcem oamenilor și nu lui Dumnezeu. Ținând cont și de această sărbătoare a fericiților episcopii martiri, și noi suntem datori să le urmăm exemplu. Și Sfântul Apostol Pavel spune, zice, lupta cea bună am luptat, călătoria am sfârșit, l-am propovăduit pe Hristos, nu mă rămâne decât cu luna vieții. Și fericiții noștri episcopi martiri și-au încheiat viața, au fost apărători al lui Hristos. Vedeți și aici, mulți spun de ce au refuzat fericiții noștri episcopi martiri să treacă în cealaltă parte. Oare de ce n-au vrut să treacă dincolo? Oare nu au Sfintele Taine, nu au totul ca și noi? Și ei chiar din contră se consideră mai buni decât noi, dar nu asta este problema. Asta este realitatea. Deci e o realitate, nu e o poveste. De multe ori și noi îi socotim frați, dar ei nu ne socotesc frați. Din păcate sau datorită păcatelor, nu au acceptat să treacă dincolo, în primul rând pentru faptul că sistemul propus la vremea respectivă și biserica a acceptat din dorințe lumești, a acceptat să facă compromisul cu cel rău. Cu cel rău a acceptat să facă și ei n-au acceptat episcopii noștri să facă compromis cu diavolul, dacă doriți. Pentru că supunându-se acelui sistem ateu, fără Dumnezeu, de fapt, negau credința în Dumnezeu, dragilor. Și unii în zilele noastre, n-am nimic cu frații ortodoxi, dar unii zic amărâți de episcopi care și-au dat viața. N-au fost amărâți. N-au fost amărâți. Chiar dacă din punct de vedere uman au îndurat atâtea și atâtea, dar au fost mai fericiți decât noi toți care le avem toate și lumea toate. Au fost mai fericiți. Mai fericit este să dai decât să primești. Și dacă poți, să te dăruiești. Să te dăruiești, dragi. Și de aceea, astăzi nu trebuie să uităm nici de copii. De copii și noi suntem copii înaintea lui Dumnezeu. Și este important să trăim ca și copiii din punct de vedere al răutății, dragilor. Adică noi, oamenii mari, avem atâta răutate în noi și atâta ură și greu putem să iertăm și să trecem mai departe. În schimb, trebuie să luăm exemplu de la copii, din acest punct de vedere. Ei chiar dacă se supără unul pe altul, în câteva minute uită de ce s-a întâmplat și merg mai departe. Însă noi, și sub influențele și ispitele celui rău și a slăbiciunilor noastre umane, noi suntem încăpățânați și nu putem sau mergem cu greu mai departe, dacă cum spunea cineva, ce iertăm, dar nu uităm. Ăștia suntem noi oameni. Și măcar să înțelegem cine suntem și ce ar trebui să fim. Bunul Dumnezeu să reverse peste noi darurile Sfântului Sfânt, să ne ajute să putem să-L mărturisim pe Hristos, fără rușine și dacă este nevoie, chiar cu prețul vieții noastre. Amin. Părinte Tatălui și Fiului și Sfântului Sfânt. Amin. Să zicem toți din tot sufletul și tot sufletul nostru să zicem. Doamne, îndură-te spre noi. Doamne, adu stăpânitorul Dumnezeul părinților noștri, ne rugăm să iau niște îndură spre noi. Doamne, îndură-te spre noi. Milește-ne Dumnezeul pe mare, mila ta, ne rugăm să iau niște îndură spre noi. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru Sfântul Părinte Papa
nostru Părinte Arhiepiscopul Laudiu, pe Pria Sfântului Episcopul nostru Cristian și pe toți frații noștri și Iisus Hristos. Doamne, îndură-te spre noi. Rugăm pentru autoritățile și oștirea țării, pentru pacea, sănătatea și mântuirea lor. Doamne, îndură-te spre noi. Mai rugăm pentru frații noștri, preoții, ieromonahii, pentru toți cei întru Hristos, frații noștri. Doamne, îndură-te spre noi. Încă ne rugăm pentru mila viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, ștergerea și iertarea de păcate în Sfântul Dumnezeu, la fraților Sfintei Bisericii noastre. Doamne, îndură-te spre noi. Încă ne rugăm pentru toți credincioșii vii din această pămânie care s-au încredințat în rugăciunea noastră, s-au pomenit în taina Mântuirii, în mod cu totul special pentru cei bolnavi, ca Domnul Dumnezeu să ne dăruiască lor și nouă sănătate sufletească, sănătate trupească, sănătatea minții și iertarea păcatelor, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Încă ne rugăm pentru cei care urmează să se vezi ziua de naștere pentru Sfântul Dumnezeu, Iosif Marian și Sfântul Dumnezeu Ionut și pentru toți copiii noștri și copiii și nepoții noștri, ca Bunul Dumnezeu să ne vezi peste ei darurile Sfântului Sfânt, să poate cu adevărat să fie de folos familiilor lor, bisericii și neamului Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Încă ne rugăm pentru cei care servează ziua nomastică și poartă numele fericiților episcop martiri, ca Bunul Dumnezeu să reverse și peste ei darurile Sfântului Sfânt să imită virtuția Hristos numele poartă Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Încă ne rugăm pentru cei care au adus aceste daruri și pentru care s-au adus sfinți adormiți, pentru Sfântul Dumnezeu, Rita și Maria cu familia, pentru toți binefăcătorii, donatorii, sponsorii, osteritorii acestei Sfinte Biserici, ca Domnul Dumnezeu să împlinească cererile lor cele spre mântuire, să le dăruiască sănătate, sporul lucruri bun, să-i păzească de cel rău și să le răsplătească cu harul și binecuvântări cerești. Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Ne rugăm pentru fericiți și pururea părinții titorii Sfintei Biserici acestea și pentru toți și înainte adormiți, părinții și frații noștri și credincioși, care cu cernicie odinesc aici și pentru tinderea. Doamne, îndură-te spre Ne noi. rugăm pentru cei care aduc darul și fac bine sfântă și viață este biserica noastră, pentru cei ce se ostănesc, pentru cei ce cântă, pentru cei prezenți la această sfântă liturghie și pentru cei care prin binecuvântate plic și nu se găsesc aici, pe toți care așteaptă de la tine mare și bogată milă. Doamne, îndură-te spre noi. Hristos, timp și iubitor de oameni, Dumnezeu și cel mai bine să înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iar și iar cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, îndură-te spre noi. Înțelepciune
pe preasfințit episcopul nostru Cristian și pe toți episcopii noștri vii sau adormiți, toată taina preoțească și călgărească, să-i pomenească Domnul Dumnezeu cu împărăția sa cea cerească totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe ctitorii binefăcătorii Sfintelor noastre biserici, mănăstiri și capele, pe ctitorii și binefăcătorii acestei Sfinte Biserici, pe toți binefăcătorii noștri ai familiilor noastre vii sau dormiți, pe toți donatorii, sponsorii, ostenitorii, ca Domnul Dumnezeu să le răsplătească cu haruri și binecuvântări cerești și să-i pomenească în împărăția sa cea cerească totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe cei care au adus aceste daruri și pentru care s-au adus vii sau adormiți, pe toți credincioșii vii sau adormiți, care s-au pomenit la această sfântă liturghie în taina proscuridie, și pe voi, pe toți dreptătorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu în împărăția sa cea cerească totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca pe împăratul tuturor primitul, pe cel nevăzut înconjura de cetele îngerești. Aleluia! Să primim rugăciunile noastre Domnului. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru cinstitele daruri ce se puse înainte Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în drânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre Pentru ca să noi. fim mântuiți de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește Dumnezeule cu harul Tău. Doamne, îndură-te spre noi. Ziua toată desăvârșită, sfântă, cu pace, de păcat, plină de pace, credincios, îndreptător, păzitor sufletelor și trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Dă-ne, Doamne, Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, cele bune și de folos sufletelor noastre și pace în lumii, de la Domnul să cerem. dă-ne, Doamne, Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și de pocăință au sfârșit crește vieții noastre fără pătimire, neînfruntat, cu pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos, de la Domnul să cerem. dă-ne, Doamne, Pe Tria Sfânta, curată, plia, binecuvântată, mărită Doamnă noastră de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții pomeniți om, pe noi și pe altul și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne, Urările bunuia cu Fiul Tău, care împreună ești binecuvântat, cu prea Sfântul și Bunul și de viață, Făcătorul Tău Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Și Spiritului Tău, Să iubim unul pe altul ca într-un gând să mărturisim pe Tatăl și pe Fiul și pe Spiritul Sfânt, trăimea sa de o ființă și nedespărțite. Hristos în mijlocul nostru. Este. Pentru înțelepciune și cu evlavie să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotținătorul, Făcătorul cerului și a pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu,
unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, de o ființă cu Tatăl, din care toate s-au făcut, care pentru noi, oamenii și pentru a noastră mântuire, s-a coborât din cerul și s-a întâmplat de la Spiritul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțul Pilat, a pătimit și s-a îngropat, s-a înviat a treia zi după Scripturii. Și s-a înălțat la ceruri și șade de dreapta Tatălui și iar îl va să vină cu mărire, să judece vii și morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Spiritul Sfânt, Domnul de viață păcătorul, care de la Tatăl și de la Fiul cu cere, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și mărit, care a vrut prin proroci. Și într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez în iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața mea curțeva să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte Sfânta Certă în pace, să o aducem. Mila păcii, jertfa laudei. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Spirit să fie cu voi cu toți. Și cu spiritul tău, Sus avem inimile, avem către Domnul, să-i mulțumim Domnului. cu urednicie și cu dreptate este a ne închina Tatălui și Fiului și Spiritului Sfânt, trăimii cele de o ființă și nedespărțite. Cântarea de biruință cântând strigând noastră sunt și grăită. Sfânt, Sfânt, Sfânt e Domnul Sabaoth, plin este cerul și pământul de mărirea Lui. Osana celui dintr-o înălțime, bine este cuvântat cel ce vine într-un numele Domnului. Osana într-o cele sus. Luați, mâncați, acesta este trupul meu, care pentru voi se plânge spre iertarea păcatelor. Amin. Amin. Veți lucru acesta toți, acesta este sângele meu, al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Amin. Ale tale, vin ale tale, ce ți aducem pe toate și pentru toate. Pe tine te lăudăm, pe tine bine te cuvântăm, ție-ți mulțumim, Doamne, și ne rugăm ție, Dumnezeului nostru. Și ne rugăm ție, Dumnezeului nostru. Mai ales Maria Sfânta Curată, Aprilia binecuvântată, mărită Doamne noastră de Dumnezeu născătoare și pururia Fecioară Maria. Bucură-te, împărăteasă Maica Măririi Fecioriei, că toată gura cea limpede, binecuvântătoare, vorbind nu te poate lăuda după cuvință, și se întunecă toată mintea, cunoaște nașterea ta,
Pentru aceasta cu un glas te mărim. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, pe cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și ești mai înălțită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea într-o adevăr născătoare de Dumnezeu te mărim. Pomenește, Doamne, pe Sfântul Părinte, Papa Leonului Capriciu, Părinte Arhiepiscopul nostru Claudiu, pe preasfințite episcopul nostru Cristian și pe toți episcopii noștri și pe care tăiește Sfântul care biserici, în pace trăiești și sănătoși și rugați cu tine, drept învățând cuvântul adevărului tău. Și pe toți și pe toate. Și ne dă nouă copule și cu inima pârlia, și a cânta prea și Sfântul și vrednicul de laudă numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Și să fie mila mare Dumnezeu și Mântuitor al nostru Iisus Hristos cu voi cu toți. Și cu spiritul tău. Pe toți Sfinții pomenindu-i iar și iar în pace Domnului să rugăm. Doamne, lură-te spre noi. Pentru cinstite daruri ce s-au adus și s-au sfințit Domnului să ne rugăm. Doamne, lură-te spre noi. Ca iubitor de oameni, Dumnezeul nostru, Cel ce a venit în Sfântul și Cel care crescut de cerul și Spiritul Său altat în un miros de bune mireasmă spirituală, să fie de nouă dumnezeiasca milă și darul Sfântului Spirit să ne rugăm. Doamne, lură-te spre Pentru ca să noi. fim mântuiți din tot necazul, mândria, primeștea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, lură-te spre noi. Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului Spirit cerând pe noi înșine și pe altul și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Amen. Cine predicește, stăpâne cu îndrăznire, fără de o sfântă, se putezăm a te chema pe tine, Dumnezeule Ceresc, Tatăl și a zice, Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vină împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. că a Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Ia aminte, Doamne, și de Hristos, Dumnezeu nostru, prin sănătașul Tău și de pe scaunul Părintului Părăției Tale. Și vrăcește pe noi, stăpâne, cu drăzire, fără de o sândă, să cutezăm a te chema pe tine, Dumnezeule Ceresc, Tatăl și a zice, Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vină împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. a Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și
și Spiritului Tău. Lapitele voastre Domnului să le plecați. Ție, Doamne, Cu harul și cu îndură și iubirea de oameni, aurea Iisus Fiului Tău, cu care tărunești binecuvântat cu prea Sfântul și Bunul și de viață, Făcătorul Tău Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Ia minte, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, din sănăcașul Tău și de pe scaunul măririi împărăției Tale, și vino de ne sfințește pe noi cel ce sus împreună cu Tatăl șezi, și aici împreună cu noi în timp nevăzut pe veci, și ne vrăcește prin mâna Ta cea puternică, a ni se da pe acolo Duhul și pe a cinsti sângele Tău, și prin noi tot poporului. Dumnezeule, fiind-o sfințenie păcătosului, Dumnezeule, fiind-o sfințenie păcătosului, Dumnezeule, fiind-o sfințenie păcătosului, și mă miluiește. Să luăm aminte, Sfinetele Sfinților. Unul Sfânt, unul Domn Iisus Hristos, întru mărirea Lui Dumnezeu, Tatălui. Amin. Frică de Dumnezeu, credință și cu dragoste să vă apropiați. Bine este cuvântarea ce vine în numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă. Pre Doamne, și mărturisesc că Tu ești cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu și al viu care ai venit în lume să mântuiești pe cei păcătoși, între care cel din tâi sunt eu. Cred că și El este cu adevărat însuși prea curat Duhul Tău și însuși prea cinstit sângele Tău. Deci, mă rog ție, miluiește-mă și-mi iartă greșelile cele de voie și cele fără de voie, pe care le-am făcut cu cuvântul sau cu lucrul, cu știința și cu neștiința, și mă vrednicește fără de osândă, să mă împărtășesc cu prea curatele Tale taine, spre iertarea păcatelor mele și spre viața de veci. Amin. Și nei Tale cele de taină, astăzi, Fiul al Dumnezeu, părtaș, primește-mă, că nu voi spune dușmanilor Tăi taina Ta, nici sărutare să voi da ca și Iuda. Și atât harul mărturisind mă strică pe Tine, pomenește-mă, Doamne, în cumpărăția Ta, nu spre judecată sau spre o sândă, să-mi fie împărtășirea cu Sfintele preacratele Tale taine, Doamne, și spre vindecarea sufletului și a trupului meu. Amin. Sfinte Dumnezeule, Tu ești veșnic și vechit. Sfinte Dumnezeule, Tu ești veșnic și vechit. Uită-te pe acest pământ, vezi durerile ce sunt, și dă liniște sufletelor noastre. Uită-te pe acest pământ, vezi durerile ce sunt, și dă liniște sufletelor noastre. Sfinte Dumnezeule, vindecă-i pe cei bolnavi. Sfinte Dumnezeule, vindecă-i pe cei bolnavi. Întărește pe cei slabi, ajută-i pe cei săraci, și dă liniște sufletelor noastre. Întărește pe cei slabi, ajută-i pe cei săraci, și dă liniște sufletelor noastre. Sfinte Dumnezeule,
desparte cine de vrăjmașul ce rămată, înțeasă morții de recheamă, până prorocește să vin la tine, ca să te laud cu toți sfinții tăi, în vecii vieților. Amin. Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și te încântează moștenirea ta. Văzut am lumina ta adevărată, roata-m spiritul ceresc, aflat-am credința cea adevărată, de despărțitei Sfintei Trăimi, închinându-ne, că aceea ne-a mântuit pe noi. Totdeauna și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să se umple gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să lăudăm mărirea ta, că ne-ai învrednicit pe noi a ne împărtăși cu sfintele cele fără de moarte, cu prea cinstitele și de viață păcătoare tale taine. Întărește-ne pe noi într-o sfințenia ta, toată ziua să ne învățăm de dragea ta. Aliluia, aliluia, aliluia. Drept, împărtășindu-ne cu dumnezeștile sfintele preacuratele cele fără de moarte, celește de viață păcătoare, înfricoșătoare lui Hristos taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, îndură-te spre noi. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, îndură-te spre noi. Ziua toată desăvârșită, sfântă, cu pace și fără de păcat cerând, miluiește și pe altul și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne, Că Tu ești sfințirea noastră și ție mărire îți înălțăm, Tatălui și Fiul și Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Pace să ieșim, Într-un numele Domnului, Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Cel ce îi binecuvântezi pe cei ce te binecuvântează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc pentru tine, mântuiește poporul tău și binecuvântează moștenirea ta. Venirea bisericii tale face, păzește, sfințește pe cei ce iubesc podoaba casei tale, pe cei ce mărește cu dumnezeiască puterea ta și nu ne lăsa pe noi cei ce nădăjduim pentru tine, dar ce trăiește în tale bisericilor, preoților, conducătorilor și oștirii și tot poporul tău, pe toată care cea bună și tot harul desăvârșit. Iisus este coborând de la tine, Părintele Luminilor, și ție mărire, mulțumire și chinare spre Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în veac. Fie numele Domnului binecuvântat, de acum și până în veac. Binecuvântarea Domnului să vină peste voi toți, ca să vă păzăcheze oameni totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, mărire ție. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește pe noi, Doamne, miluiește pe noi, Doamne, miluiește pe noi. Numele Domnului Părintele, Cel ce sub chipul inimilor de foc l-a trimis pe prea Sfântul Său Spirit peste Sfinții Săi ucenici și apostoli, Hristos adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacurate sale mame, ale celor Sfinți Părintele nostru, Ioan de Arachie, Episcopul Constantinopolului, a cărui Sfântă Liturghie am celebrată, ale Sfântului Ucenic Iustin Filozof, și Fiul la fericiților episcopatii, recrutătorii români și a tuturor Sfinților, să ne miluiască, să
mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Dumnezeu tuturor Sfinților, Părinților noștri și ale Preasfinte Născătoare de Dumnezeu, Doamne Iisuse Hristos, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă-ne păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Dar Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucură-te, Marie, cea plină de dar, Domnul este cu tine, binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul fruntecelui tău, care a născut pe Hristos, pe Mântuitorul sufletelor noastre. Prea Sfântă Marie, Mama lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și la ora morții noastre. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit. Și acum și pururea și în vecii vieților. Amin. Nădejdea noastră este Tatăl, Scăparea noastră este Fiul, acum rământul nostru este Spiritul Sfânt. Trăime Sfântă Mărire Ție, toată nădejdea noastră, cu Tine, Bună Maică Dumnezeu, păzește-ne sub Sfânta cuvântul Tău. Amin. Pe noi cu Cuvântul Iisus. Lăudați pe Iisus. Vă să ocupați un pic locul, mai rețin puțin timp. Mulțumim Bunului Dumnezeu că ne-am reușit să fim împreună, să ne rugăm, mulțumim Părintele Florin pentru tot ajutorul. Programul liturgic care urmează, mâine așadar nu este sărbătoare, că am sărbătorit-o astăzi. Vineri, prima vineri din lună, întrebare, ce facem? Veniți careva sau nu veniți? Vin sau nu vin? Deci nu. Bun. Atunci, nici vineri, nici duminică, următoarea duminică când ne vedem, deci în data de 14 ne vedem la biserică. Sau dacă sunt urgențe, mă sunați și mă refer vineri dacă nu este cine, eu aș veni și sâmbătă, da? Dacă nu știu ce să vin la cine. Eu pot să vin. Am înțeles. M-am zis că dacă vreți să veniți la biserică, vineri sau sâmbătă, eu vin. Pentru liturghie, pentru povești, dar să știu că vine măcar o persoană, două. Am înțeles. Am înțeles. Bine. Ne adaptăm unul la altul, așa și dumneavoastră v-ați adaptat astăzi la mine. Tati Aurelia, și dumneavoastră v-ați adaptat astăzi la mine, că nu știu ce am făcut de pornit, așa. Bun, plus am făcut și o greșeală la slujbă, mi-au arătat Părintele, dar n-am fost greșeală cu mintea asta. În altă parte, ce se face? Se adună la toți și îmbătrânim, nu mai avem răbdare, nu mai avem, nu știu ce nu mai avem, dar nu mai avem. Bun, suntem oameni. Asta e toată realitatea, supuși creștinilor și slăbiciunilor. Nu doar dumneavoastră, ci și eu, și eu care vin să văd. Deci, vineri nu ne întâlnim. Duminică v-am zis că sunt plegat la Monișer, Părintele și dânsul va fi la Monișer și Părintele Ilie. Ne rugăm de acolo. Ziceți dumneavoastră, dacă mai sunt care doresc să meargă la Monișer, în afară de Florin, pentru Florin. Bun. Atunci vin pentru amândoi și vă sun pentru o oră. Da? Bun. La biserică atunci ne întâlnim în mai puțin de 2 săptămâni, data de 14. 14. Bine zic? Da. 7 și cu 7, 14. Bun. Altceva, mi-am rugat astăzi pentru cei care urmează să serveze ziua de naștere. Dacă nu suntem duminică, am zis că să ne rugăm acum și urmează Marian, data de 3, dacă am văzut bine. 3 sau 4? 3, da? Și 4 Ionuț Nicula. Și mi-am rugat, o să cântăm la mulți ani și pentru ei, pentru cei doi care au săptămâna viitoare, săptămâna deja, ziua de naștere și copiii noștri, copilași și nepoții dumneavoastră. Să cântăm pentru ei. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul toți eroiți,
veselie și fericire, la mulți ani să trăiți. Fie viața numai lumină, ca în lumină să viețuiți, ca în credință și libertate, la mulți ani să trăiți. Să aveți în lume numai dreptate, de la dreptate doar bucurii, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. La mulți ani cu sănătate, Dumnezeu să primească rugăciunile noastre, să vă binecuvânteze. Mai este apă sfințită pentru cei care doresc mice și sunt în spate broșuri de duminica trecută cu Evanghelia, cu Apostolul, dacă doriți, sunt acolo în spate. Pentru copii, mă uit să văd dacă mai am ceva comun. Dumnezeu să Până primește rugăciunea servirilor tăi și ne mântuiește pe noi, vinovat nevoia și întristarea. Noi este Dumnezeu, Mă rog, am transmis în direct Sfânta Liturghie, care este foarte importantă.